Chiar dacă temperaturile scăzute din aceste zile, precum și situația pandemică în care ne aflăm, ne fac să stăm mai mult în case, nu putem să nu observăm frumusețea pe care a căpătat-o orașul nostru odată cu venirea toamnei. Orașul Drobeta Turnu Severin este frumos, indiferent de anotimp, însă acum, când toamna și-a intrat în drepturi, a transformat imaginea orașului într-o adevărată operă de artă. Toamna are probabil cea mai frumoasă paletă de culori, începând de la noul veșmânt pe care îl poartă copacii și terminând cu așternuduri vesele de bucătărie, aranjamente florale, coșuri cu flori și păturici călduroase pentru serile răcoroase de toamnă. Când frunzele sunt galbene sau ruginii, e cât se poate declar, a venit toamna. Mulți sunt pur și simplu îndrăgostiți de acest anotimp, de modul în care se schimbă culorile naturii, de pastelurile pe care le pictează. Îmi trezește nostalgia tinereții. E un covor frumos, pastel colorat așa de toamnă. E plăcut, e și vremea care ține cu noi cât de cât așa. Chiar dacă nu ne aflăm tocmai într-un context favorabil, să dăm uitării măcar pentru câteva minute și să privim în jurul nostru la normalitatea de altă dată. De cele mai multe ori, oamenii sunt puțin triști toamna, deoarece frumoasa vara a trecut. Totuși, asta nu înseamnă că anotimpul acesta plin de culori nu merită și el puțină afecțiune. Fără îndoială că toamna este unul dintre cele mai frumoase anotimpuri și a inspirat nenumărați scriitori și poeți îndrăgostiți de culorile, capriciile și bogățiile ei.